Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată avem zodia Săgetător și zodia... mă scuzați, nu Săgetător. Nu știu de ce mi-a venit să zic Săgetător. Zodii de foc și zodii de aer. Da? Deci o ceșcuță zodiile de foc, prima ceșcuță, și cea de-a doua ceșcuță sunt zodiile de aer. Bun. Și voi începe cu zodiile de foc de această dată. Păi, în primul rând, zodiile de foc, văd că aveți niște frământări interioare destul de puternice. Sunt anumite lucruri care nu vă plac și cumva parcă nici nu aveți curaj sau încredere să spuneți cuiva, să povestiți cuiva despre ele, să discutați aceste probleme cu cineva. Pot să spun niște probleme care vă macină la nivel interior destul de serios. N-ar fi nimic aici exclus dacă aceste frământări au legătură cu o persoană cu inițiala F sau P, da? Sau vorbim despre o persoană care poate nu are această inițială pe care le-am spus, dar este acel gen de persoană care este destul de nehotărâtă. O persoană care face parte din viața voastră și nu știe ce vrea. Ba, astăzi vrea ceva, mâine vrea altceva, încă nu știe încotro se îndreaptă. Mai văd aici, poate că aveți un duhovnic cu care urmează să discutați aceste probleme, poate aveți o altă persoană de încredere cu care urmează să discutați aceste probleme, dar ideea este că văd că foarte curând veți pleca la persoana respectivă pentru a discuta problemele care vă deranjează. Pe lângă asta văd că mai aveți așteptări, așteptați să vină o persoană, așteptați vești de undeva de departe și când mă refer la undeva departe, mă refer la o distanță destul de mare încât să se meargă cu avionul. Mai văd că odată cu aceste vești, voi este posibil să plecați la un drum și odată cu plecarea la acest drum, multe lucruri din viața voastră se vor schimba. Aici un rol important, cu toate că am spus că este o ceașcă pentru zodiile de foc, cum ar fi berbec, leu, săgetător. Cred că pentru cei din zodia săgetător urmează niște schimbări benefice, schimbări pe care vă iau cumva pe nepregătite. Este ceva care se întâmplă pe moment. Nu este ceva la care să vă așteptați, nu este ceva la care voi, să zicem, visați, da? Sunt niște schimbări destul de bruște care vin în viața voastră. Dar ceea ce este bine în acest sens este faptul că sunt schimbări benefice. Indiferent dacă aceste schimbări înseamnă doar faptul că schimbați decorul în locuință sau faptul că schimbați casa sau țara, oraș și așa mai departe, indiferent despre ce schimbare este vorba, este o schimbare benefică pentru voi. Nu știu de ce mi-a venit acum să spun că unii sau unele dintre voi este posibil să vă gândiți să vă schimbați partenerul și chiar dacă pare un lucru destul de dureros, este totuși un lucru benefic pentru voi. De ce? Pentru că este posibil ca această persoană la care vreți să renunțați, sau poate ați renunțat deja, nu mai este benefică pentru voi, pentru ceea ce vă doriți voi de la viața voastră. Aici mai văd că sunt și persoane din zodia leu care, nu știu, așteaptă niște vești de la alte persoane, dar parcă veștile întârzie să apară.
parcă se grăbește și caută ceva, nu știu, poate căutați un loc de muncă, poate căutați un obiect pierdut, poate căutați o anumită persoană care nu vă mai răspunde la telefon. Dar ideea este că, indiferent ce căutați, vă grăbiți să căutați. Un pic de atenție, că această grabă uneori strică și este bine să vă grăbiți, dar să aveți grijă până în ce punct vă grăbiți, pentru că, așa cum v-am spus, este posibil să vă mai și împiedicați. Și la propriu, dar și la figurat. Mai văd pentru unii dintre voi ceva ca un scut, adică aveți o protecție, sau pur și simplu poate să fie vorba de o emblemă. Pentru alții dintre voi sau altele dintre voi, peste 5 puncte, pot să spun, sau 9, da, ceva de acest gen, ori că primiți un trandafir, e ceva în legătură cu trandafiri. Nu știu, voi știți mai bine decât mine, dar n-ar fi nimic exclus că să primiți în dar inclusiv un trandafir negru. Nu înseamnă neapărat că îl primiți pentru că persoana respectivă nu vă suportă sau că, ci pur și simplu așa se gândește să facă un gest această persoană, dar nu e neapărat că este ceva de tristețe, da? Mai văd că aveți în iubire, unii sau unele dintre voi care sunteți în zodie de foc, aveți inima cumva închisă, blocată, în sensul că poate că, așa cum am spus, așteptați vești de la o persoană de care v-ați separat, v-ați despărțit de ceva timp și cumva veștile întârzie să apară. Dar asta nu înseamnă că veștile nu vor veni. Sau, chiar dacă nu sunteți o persoană din zodia Săgetător, dar ascultați acest video. Doamne, nu știu ce am cu Săgetătorul. Deci e ceva fantastic. Cât de mult mă gândesc la zodia Săgetător, la această ceașcă de cafea. Deci nu, este vorba despre toate zodiile de foc, nu doar despre Săgetător. Da? Dar nu știu de ce, probabil e vorba, sunteți mai mulți din zodie Săgetător sau nu știu exact de ce predomină atât de mult și îmi vine să spun zodia Săgetător. Bun. Pe lângă asta am zis, chiar dacă nu sunteți din zodii de foc, este posibil să așteptați vești de la o persoană din zodie de foc și să știți că veștile apar, chiar dacă mai întârzie ele, dar apar și sunt vești destul de benefice. Pe lângă asta, văd că vă îmbrățișați cu cineva, vă întâlniți cu cineva foarte drag, vă bucurați de prezența persoanei, de întâlnire cu persoana respectivă. Unii dintre voi, chiar dacă sunteți zodie de foc, vreți să vă întâlniți cu o persoană din zodie cornută, adică Berbec, Taur, Capricorn, și să știți că întâlnirea va avea loc. Și chiar vă veți bucura de această întâlnire. Poate că nu ați mai văzut această persoană de foarte mult timp, poate că nici nu mai sperați să vă întâlniți cu această persoană, dar uite că se întâmplă ceva și totuși vă întâlniți cu această persoană. Din punctul meu de vedere, este posibil să vă întâlniți chiar pe stradă cu persoana respectivă sau poate, cine știe, poate mergeți și așteptați persoana la aeroport. Nu se știe nici așa, nici asta. De ce spun asta? Pentru că se vede foarte clar că săriți în brațele persoanei respective, adică vă bucurați foarte, foarte mult de prezența persoanei respective. Văd că aveți anumite dorințe și chiar vă rugați la Dumnezeu ca dorințele respective să vi se îndeplinească. Pentru cele care doriți să deveniți mame, rugați-vă în continuare și manifestați, pentru că sunteți la un pas foarte mic ca dorința să vi se îndeplinească și să știți că foarte curând vi se îndeplinește. Eu zic că poate până la sfârșitul anului unele dintre voi chiar rămâneți însărcinate, dar chiar dacă nu se întâmplă până la sfârșitul anului și dorința este destul de mare, este bine să vă doriți în continuare, să manifestați, pentru că cu siguranță anul următor vi se va îndeplini și această dorință. Pentru cele care își doresc, da? Sau poate că deja sunteți însărcinate și nu știți acest lucru. Poate fi și o astfel de situație. Dar veți afla. Bun, într-adevăr,
aici mai sunt și persoane care vă mai creează mici șicane, mai sunt și persoane care cumva poate nu neapărat că vă fac vouă rău intenționat, ci poate că le vorbesc urât sau jignesc persoanele din jurul vostru, dar cumva voi aflați și bineînțeles că aceste lucruri vă deranjează și pe voi, dar și este posibil chiar să mergeți la persoana respectivă, să o trageți un pic de urechi, să-i spuneți, hei, cum îți permiți să jignești sau să umilești sau să te porți așa cu o anumită persoană, doar că aveți grijă să nu întărâtați mai tare persoana respectivă. Văd că pentru voi zodiile de foc urmează schimbări benefice atât din punct de vedere al iubirii, dacă sunteți persoane singure, dar chiar dacă sunteți singure, chiar dacă nu, dar și din punct de vedere financiar. Însă, totuși aveți grijă la cheltuieli, că este posibil ca în momentul în care vă vedeți în buzunar cu o sumă puțin mai mare, decât aveți voi în mod normal, să aveți tendința de a cheltui banii respectivi foarte ușor sau să fiți, mai ales dacă aveți în jurul vostru o persoană din zodie cornută, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, acea persoană cumva să vină să vă zică hai să mergem la cumpărături și cumva să cheltuiți mai mult decât este cazul. După să vă pară rău, dar știți cum e, odată banii cheltuiți, asta este. Da, pentru că voi poate că vroiați să faceți altceva cu banii respectivi, dar nu se mai poate asta. Văd că aici cineva va participa la un examen. Într-adevăr, nu cred că mergeți suficient de pregătite la examenul respectiv, dar cumva acolo cineva vă șoptește și nu neapărat că vă șoptește cineva în timpul examenului, ci poate că înainte de examen cineva vă spune, vezi că va fi subiectul respectiv și trebuie să răspunzi asta și asta și asta. Da? Deci se întâmplă ceva care vă face să luați examenul respectiv, să aveți, dacă mergeți la un proces veți avea câștig de cauză, pentru că la fel vi se spune ce să spuneți și așa mai departe. Da? Deci, indiferent, uite, avem aici, da, doi îndrăgostiți, doi oameni care se iubesc, doi oameni care se întâlnesc, doi oameni care își acordă mai multă încredere unul altuia și văd că urmează și o mai multă stabilitate, chiar dacă altor persoane din jurul vostru nu le place acest lucru, cumva vor fi obligați să accepte că iubirea voastră este mai presus de orice, vor fi obligați să accepte că atâta timp cât voi vă iubiți, indiferent ce își doresc alții, nu mai are nicio importanță. Mai văd aici inițiala D, B, A și D, da, poate să fie și un D. Aici, da, iarăși urmează niște vești destul de bune, are legătură cu un copil, din nou, copil. Deci, poate aflați că cineva urmează să nască un copil, poate că în familia voastră, da, apropiat vouă, nu neapărat la vecini, prieteni și așa mai departe, dar indiferent la cine se întâmplă acest lucru, e o bucurie și pentru voi, adică voi vă bucurați foarte mult pentru persoana respectivă. Cam atât am avut de spus pentru voi cei din zodiile de foc și voi trece la cei din zodiile de aer. Hai să vedem și pentru voi ce urmează în perioada următoare. Wow! La voi nu e prea o situație prea drăguță. Văd că cineva cu inițiala U sau C v-a supărat destul de mult, destul de tare. Sau poate că nu neapărat că este o persoană cu inițialele astea, dar se pare că este acel gen de persoană cu păr poate creț sau păr un pic așa mai rebel. Sau poate că voi sunteți persoana care sunteți supărată pentru că altcineva va supăra pe voi. Da? Dar văd că este o supărare destul de mare aici. Într-adevăr, unii poate că sunteți supărați că ați pierdut pe cineva drag vouă și v-a marcat destul de mult acest eveniment sau poate că nu neapărat că vi s-a întâmplat vouă, dar poate s-a întâmplat la cineva apropiat vouă și cumva v-a afectat. E ca un șoc și pentru voi, pentru că nu vă vine să credeți că s-a întâmplat lucrul respectiv pentru persoana respectivă. Da?
Poate să fie și o astfel de situație. Cei din zodiile de aer văd că peste 2 puncte aveți o realizare, aveți ceva care cumva vă schimbă oarecum viața, ceva care vă schimbă oarecum gândirea, dar este bine că este într-un sens pozitiv. Aceste schimbări poate că vin într-adevăr de undeva, de la un loc apropiat, de unde vă aflați voi. Nu cred că este de la o distanță, cu toate că pare o oarecare distanță, dar nu cred că e vorba de localitate, poate să fie vorba de faptul că această rezolvare, aceste vești bune, vin din partea unei persoane care nu vă este chiar atât de apropiată vouă. Da? Și poate să fie vorba că este o simplă cunoștință, dar vine la voi și vă prezintă o idee sau vine și vă prezintă o rezolvare. Sau poate că voi cereți ajutorul persoanei respective și persoana respectivă vă ajută. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Aici nu vorbim doar neapărat de distanța fizică, cât putem vorbi și de distanță între două persoane, că nu sunt atât de apropiate. O persoană în care voi poate ați avut destul de multă încredere, un 3, un I sau un T, v-a făcut ceva, a spus anumite vorbe despre voi, sunt foarte multe bârfe la adresa voastră, însă este bine să vă păstrați calmul, pentru că toate aceste bârfe vor rămâne doar la nivel de bârfe. De ce? Pentru că persoanele care vă cunosc știu cum sunteți, știu cum gândiți, știu ce faceți și nu dau atât de multă importanță la bârfele care se află. Doar că aici puțin de atenție la partea sentimentală, pentru că este posibil cineva să vă vrea rău și cumva să bage un pic zâzanie între voi și persoana voastră dragă, persoana pe care o iubiți, și cumva să aveți niște dispute, niște discuții din acest punct de vedere, însă le veți depăși cu bine dacă vă acordați unul altuia încredere, mai multă încredere, dar din câte văd aici, persoana masculină se îndepărtează puțin de persoana de sex feminin, după care, bineînțeles, că revine, nu se îndepărtează foarte mult, doar că se întoarce așa puțin cu spatele, ca și cum este supărat, dar îi trece supărarea destul de repede. Văd că să fie o supărare atât de mare în care să dureze foarte mult sau persoana să se distanțeze atât de mult, atât de tare. Da? Deci nu e, dacă cineva speră ca aceste două persoane să se despartă, speră degeaba. Bun. Da, într-adevăr, aici persoana care vă vrea rău sau care dorește să vă despărțiți este o persoană mai matură decât voi. Este o persoană care, nu știu, este posibil să aibă un ochi poate care îi fuge sau un ochi îl are puțin diferit, iar voi știți deja treaba asta, în sensul că acel are un defect la ochi, iar este un defect destul de vizibil, nu este un defect care să treacă neobservat și care cumva vă pune pe fugă sau spune anumite vorbe ne la locul lor în așa fel încât să afecteze relația dintre voi doi. Dar ideea este că după este cineva care stă de vorbă cu voi și vă spune nu asculta de ce spune, pentru că spune numai tâmpenii. Da? Și atunci lucrurile dintre voi și persoana iubită revin la normal. Aici văd că voi vă gândiți, nu știu, la o sărbătorire cu mai multe persoane sau poate că vă gândiți să faceți ceva diferit, ceva special. E adevărat că suntem în luna octombrie, dar n-ar fi nimic exclus ca aici o parte dintre voi să vă gândiți deja la perioada sărbătorilor, la ce puteți face și ce puteți organiza pentru a sărbători alături de prieteni, familie, dar când mă refer prieteni, familie, întreaga familie, adică să faceți ceva mare, nu ceva făcut în mod normal, natural,
care se face în fiecare an și deja probabil că ați început să plănuiți acest lucru. Sau aici mai există încă o posibilitate, faptul că o anumită persoană poate că se gândește ca la sărbători, în preajma sărbătorilor, ceva de acest gen, să facă inclusiv o cerere în căsătorie. Sau, n-ar fi nimic exclus aici, pentru că avem încă o variantă de Crăciun sau de Revelion, să aflați că sunteți însărcinate. Da? Deci poate să fie, sau că chiar poate sunteți deja însărcinate și atunci urmează să nașteți. Da? Sau cineva din apropierea voastră. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație pentru cei din zodii de aer. Avem inițiala T, inițiala L, avem și cifre, avem și o persoană, poate să fie inclusiv de sex masculin, care are puțin capul un pic mai altfel făcut, mai rotund, dar forma feței să fie rotundă, dar un pic să aibă capul puțin mai, cum spunem noi, are capul puțin cam tare. Da? E o persoană care nu vrea să înțeleagă anumite lucruri, dar ideea este că această persoană este o persoană destul de sensibilă, este o persoană destul de iubitoare, este o persoană care la fel îi place să facă, poate că e chiar inclusiv o persoană glumeață și îi place ca persoanele din jurul său să fie vesele și să facă cât mai multă lume fericită. Chiar dacă nu întotdeauna reușește acest lucru și chiar dacă alte persoane încearcă să descurajeze această persoană. Da, fiți atenți la cifra 3, peste 3 puncte de când vedeți acest videoclip, 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni, pentru că, așa cum am spus, vor interveni niște vorbe, niște bârfe care nu vă vor plăcea, dar peste care veți trece fără prea multe probleme. Da? Deci chiar dacă aveți acum anumite probleme care aveți destul de serioase, inclusiv din punct de vedere al sănătății, să știți că le veți depăși. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2, adică zodiile de aer. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!